everything changes. Dacă am ajuns să fac asta împreună cu Geo, care m-a îndemnat să fac asta, trebuie să o fac. Salutare tuturor, bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft Creepy, da. Alături de Geo și am văzut ceva care spunea așa, o să dau și pe chiventări cum e cam frică. Geo, spune Sidul foarte tare, te ascult. Numele trebuie să fie Herobrine, L-am scris. iar Sidul 4815 4815 162 162 342 342 și atât. Deci 48, 15, 16, 23 și 42. Stai, vreau să înainte să dau drumul la lume și să-ți dau invite, vreau să pregătesc următoarele lucruri. O brățară. Da. RIP brățară, da, adios, nu e brățară bună, păcat. Stai un pic. Deci unde e crucea naibii, frate? Că aveam o cruce pe aici. Bă, deci eu am o cruce și nu știu unde naibii e. Bă, aveam un lanț, hai, Geo, deci înainte să dau creie la lume vreau să-mi pregătesc să ne murim pe aici. Aveam o cruce, hai că-i dau eu create până când, da? intră și eu, știi? Da, până intri și tu și nu zici absolut nimic, o să dau acum ok și eu o să caut crucea. Așa, unde naibii ești, mă, cruce, mă? Te rog eu să fiu o cruce pe aici prin cameră. Doamne ajută. Cine mi-a văzut eu o cruce pe acolo? Alo? Deci, incredibil, nu sunt cruci pe aici, mă? Bă, da, de ciudat că văd că nu prea sunt cruci. Așa că la mine în cameră cred că e cam bântuit. Așa. O să-mi iau o carte cu rugăciuni să o am în preajma mea. Văd că m-a spawnat chiar într-o pădure de sprus. Da. Ce asta, un lanț? E bun, chiar e bun. Așa. A intrat Geo, deja m-a speriat că e Herobrine. Tu poți să te miști un pic până caut eu, ok? Hai, stai că vreau să văd și eu ce se întâmplă. Eu îmi caut cruce, Geo. Asta am văzut-o și pe videoclip. Bine, așteaptă un pic. Până îmi caut eu crucea. Uite mirul, perfect. Am și mir, da. Mai am ceva? Bă, mi-e între un lanț, deci n-am lanț. N-am lanț. Geo, ce fac? N-am lanț. Am cruce, dar n-am lanț. Bă, cred că am un lănțușor pe aici. E de aur, dar lasă. Bă, eu zic că ajunge mirul și cu astea. Hai vedem ce naibii eu ieși. Ce naibii mă s-a întâmplat? Lol. Bă, chiar real. Deci exact așa era și în clip. Tu-ți imaginezi că exact așa era? Deci, cred că o să vă pun clipul în descriere să vedeți clipul de la TikTok, e un TikTok am văzut. Și cred că o să vi-l pun în descriere, nu știu, sau pe la final de clip o să-l înregistrez, să-l pun chiar la final. Chiar așa era crucea asta, nici nimeni n-a făcut-o, chiar așa era. Vreau să explorăm, să vedem dacă sunt într-adevăr biome. Geo, mergi după mine, dar încet rău. Uite aici era... Mormânt, da mă! Aici, stai că asta am luat-o eu. Aici era... Deci aici era efectiv un de să spawnat de Herobrine, un altar. Aici. Și aici, da, hai să mergem. Deci ești nebun? Mamă, ce m-am speriat de asta. Deci, asta e... Veneam pe aici. Da mă, deci fii atent că e chiar real. Uite, semința asta nu era aici, sămânța asta. Holy shit, frate, deci e chiar real. Eu nu credeam așa ceva. Mă jur. Uite acolo era ea. Uite, stone cutter, mamă. Deci tu dai seama că chiar drept în fața mea era de fapt Herobrine? Chiar acolo în fața mea era. Aici.
Un zombie. Deci în locul lui, Aici uite aici unde era. eu. Chiar aici. Ba nu, aici. Se uita la Aici unde tine sunt. și venea, uite, vine și zombie. Aici. Eu. Stai mă, să omor zombie-ul. Deci tu una să nu... What? Să nu fie că mă... Și n-ai mă bune așa greu. Aici. Uite acolo era. Mă, era aici, chiar lângă casa asta. Și știu că se uita la Aici, tine mă. și după s-a teleportat în spate. Ia, vină Doar încoa, TikTok-ul. uite aici. Vină un pic aici. Uite aici era. S-a scos aici după copacul. A, da mă, pe aici mi se pare și s-a ascuns el după copacul ăsta, că a zis Și a că... după a stat așa, a dispărut. Da, și după... Deci chiar în fața aici, tu-ți imaginezi? Hai să... Iar un alt zombie. Vreau să vedem ce se întâmplă dacă noi stăm o noapte. Când nu, noaptea asta se ardă. Dă-i tu cu ceva. Și chiar era real, nu e fake, e chiar pe bune. Vreau să mai explorez, să văd dacă e ce mai e pe aici. Văd că e un pat. Da. Și văd că e un chest aici. Ok. O lopată, 5 bețe și niște pâini. Baie multe gheață atunci. Da, am văzut că era și gheață, erau extrem de multe baiamuri. Deci, cred că o să vă las chiar clipul unde scrie să-l vedeți și voi. Deci, în față era unul de gheață, ăsta de... e alt zombie. De unde naibii a apărut mă ăsta? Zombie Ule, din cauza shit. că e stat. Bă, am văzut o gaură, bă, mâncați. Tu știi când ăsta? De ce naibii? Unde? Uite o gaură aici. LOL! Dă-te. Incredibil. Bă, tu dai seama cât de periculos e pe aici? Ia și chestul. Sau las că-l iau eu cam două chesturi. Cam unul. Deci tu dai seama, eu în viața mea n-am văzut asta. E chiar foarte creepy, îți dai seama să te joci tu pe... Deci chiar cum a sunat, Joe a avut ideea să ne jucăm pe arta asta stupidă. Joe, e prostia ta, nu e a mea. Ia și chestul. Ia chestul tu, că acum am două. Și zic și eu să mai rămânem pe aici. Să vedem o seară, o noapte, ce naibii se întâmplă. O noapte de Minecraft durează, mi se pare, 24.000 de ticuri, adică vreo 24 de minute în realitate. Atâta durează, adică cam cât e episodul ăsta, deja are 7 minute. Ia și tu uite ăsta. Eu o să-l iau pentru pâine. Dă că le iau. Perfect. Hai. Ce n-ai s-a mai întâmplat? Am primit și o lopată, era o lopată pe aici. E luăm și un pat? Eu mi-am luat. Am văzut că ți-ai luat. Hai că o să-mi iau și eu. De cartographic table. LOL! LOL! Mape necunoscute. Vreo 3 sunt și 2 de-astea de compas. Am picat în What? Fern? Cum arată Fernul? Bă, Fernul ca Fernul, dar mai mult zici că e infernal. Cred că o să-mi fac și o sabie. Cred că o să fac, dacă mă mai trebuie un fier și-mi fac sabie și târnăcop. Ai mă, pe bune, trebuie să mai sparg și asta. No, asta e, da, asta da capcană. Cea mai bună capcană din lume. Deci să-ți dai seama că asta chiar e extrem de creepy, nu? Deci eu credeam că e fake, zicea Geo, mi-a trimis așa că, ca să mă sperie. Eu am Miru aici lângă mine, am și carte de rugăciuni dacă se întâmplă ceva la 3 noaptea, măcar să o am. Așa. Și mă mai uit pe aici să văd cine mai e. De o groapă. Stoncaterul. Eu nu mai am nici viață. Ce mi s-a părut că s-a mișcat aici? Era doar. Deci dacă o să vezi la mine... Da, hai să vezi că nu... Ba da, l-am luat. Un covor, o floare. Cam ciudată asta. Vreau să mă uit sus. Asta e biserică, bă. E biserica asta. Parcă. E bine dacă...
Geo, cred că aici o să rămânem, să dormim, adică na. Altă cruce. Da. Interesant. Doar să iau și astea. Au. Hai că ar fi bine să mor, că și așa nu mai am eu viață multă. Mai trebuie o bucată de fier. Ai tu o bucată de fier la tine? Să-mi fac patru galben. Ce? Ce s-a întâmplat? Ce? Pești, ok. Eu cred că o să-mi dau kill. Bă, da, tu dai seama unde suntem noi, mă? Ce n-ai s-a întâmplat? De ce ai ieșit? Stai să dau și o kill, că eu nu mai am nici viață. Asta e mai mult mapă de test, că vreau să văd dacă e într-adevăr reală. Lol, te-a dat disconnect. Mai întreb și mie o bucată de fier, for fuck's sake. Deci fix o bucată de fier. Ce m-a speriat găina aia. Și da, locul ăsta nu e cam creepy, nu credeți? Adică pe bune. Uite, vedeți ce naibii se întâmplă aici? Deci noi chiar trebuie să supraviețuim. Și sunt cam suspect ghețarii ăștia, adică sunt total random. Deci în viața mea nu credeam că o să se întâmple o chestie ca asta. Joe, hai să dormim câteva ce de noapte. Nu mă în casele la ăia. În biserică, hai în biserică, că mai bine. Îmi dau și cu mir și taman bine. Hai în biserică repede, că deja se face noapte și începe să vină vampirii. Îmi fac și sabie de fier. Dar mai trebuie și una ca să fac și ternăcop. Bă, m-am pierdut prin pădure. Te dai seama că eu am două mape, nu? Mamă, câte de astea am găsit. Au. What? Văzut ceva? Pe bune că am văzut ceva. Stai, am văzut ceva. Ce naibii aia din față? Deci, pe bune, uite un schelete. Când ajungi tu în biserică, să-mi zici și mie să-ți dau TP. Da. Mamă. Cruce invers, pe bune. Dar e extrem de mare. Băi, eu mor. Îmi dau kill și vin la tine. What? Eu nu găsesc. Ce? Era aia, mamă. Era... Creeper! Oh, man. Meme-ul ăla și țin minte. Ce naibii cu drumul ăsta total random? Deci tu îți dai seama că noi ne-am băgat într-o prostie totală, nu? Mai e și noapte. Uite un iglu. Ai iglu? Ăla e iglu? Mamă, că zombie și carca sunt. Ăla, cred că am găsit un iglu, mă. Cred. Ăsta e iglu, mă. Mă, de obicei iglu e pe la... pe dedesubt. Nu știu de ce. A de sparge și greu. Ce naibii, mă, nu e iglu. Shit. Gata, ai ajuns la biserică? Brav, hai să fă-ți ușă. Stai că pun eu crafting table-ul, că mi-am făcut repede eu. Mi-am făcut eu. Păi da, eu deja luasem. Ai și tu niște torțe să facem? Niște... Dar n-am furnal. Stai așa. Mamă, ce m-am speriat. Să-mi pun patul. Bă! Zombie! Zombie! Bă, nu mă mai împinge spre el. Mai am o inimă. Pune-mă lemn. Pune lemn, pune lemn. Pune spat sau așa. Hai. Culcă-te repede, că eu îmi dau cu mir pe bune. Deci eu am mirul lângă mine.
Cred că o să pun și o muzică pe aici de... Așa, stai așa. Să-mi dau cu mir. Gata, mă simt protejat, bă. Stați să citesc și o carte. Da, o rugăciune. Da. Numai pe tine te recunosc, Dumnezeu, așa, ok. La începerea lucrului. Ce rugăciune potrivită ar fi? Pe bune, slavă și acum. Bă, nu știu, sincer. Chiar vreau să-mi... oricum, e extrem de creepy. Tu te-ai culcat, mă, deja? Culcă-te. Culcă-te că eu caut acum o melodie. Hai, mă, ce faci? Iar l-a scos pe Geo. Aha, sunt și moștri, bă. Chilarune. Gata. Așa. Bă, zi și mie, cum se numește aia de dai cu Demir? Tămâie. Că nu mai știu cum se numește cântecul ăla. De slavă. Ce n-ai, mă, că nici mai țin minte. Ce? Bă, zi, mă, cum n-ai se numește cântecul ăla? Când dai cu... d-ăsta. Cu tămâie. Că tu poate le mai ai. Eu nu mai știu. Oare o-i găsim, mă? Stai așa să opresc filmarea. Gata, Geo. Deci am găsit-o. Gata. O găsesc. Deci, gata. O să vezi după clip. Cred că o să mor de râs. O să leșin pe jos. Hai că acum o pun. Dau la maxim. Și hai să înceapă cântecele bisericești. Deci, când, bine, nu acum, la noapte. Bă, tu cred că ai scris aia. Că ea arată semnul în mână. Ea arată. Tot. Orice să ai. Nici n-are cum să fie scris așa. Că uite că și eu ajung acolo și pot să sparg. Arată inventarul. Arată-l. Tot! Absolut tot. Eu nu văd nimic. Deci, uite-te aici, ia. Dă-te la o parte, ca să nu iei tot ce arunc. Băți, așa, chest, așa, da. Păi n-am semn, ai treaba în mână. Bă, stai să fac și o pâine. Pâinea e bună. Da. Bă, și ceva, mie îmi trebuie acum, deci, Geo, când se apropie noaptea, știi cum facem? Deci vreau să facem asta, nu știu, să mai săpăm pe aici. Eu îmi fac acum un pickaxe repede de lemn, momentan. Hai să săpăm să extindem biserica asta. Deci mă duc eu repede la minat. Mâncare avem, dar vezi și tu, găsești o mină? Mamă, full gold, lol. Ce? Am găsit un zombie full gold. Pe bune? Da, uite. Deci tu știi câte berry am? Am un stack și ceva de berry. Lol. Caut o mină și tot nu găsesc. Am găsit morcovi. Eu am găsit. Tu dai seama să stai aici, mă, ce groaznic e. Hai că o să plantez și eu măcar câțiva morcovi pe aici ca să crească și să avem și noi. Dar ne trec gol ca să facem golden carrot-uri, ca să... Na, că ea sunt foarte buni. Asta e mormânt, ce n-ai Mai de... bun, Ce? mai bun decât Asta e composer. Golden. Nu găsesc o mină. Deci nu găsesc deloc o mină. Și încerc să caut tot ca să părăsit aici. E total random. Un chest. Deci noi o Lemn, cartofi. Da, uitați-vă fernul cum arată, e extrem de înfricoșător fernul. Deci, zici că e o... Ai văzut fernul cum e... Mă, eu mai am o de carne, dacă mină, nu mai am perfect. și o inimă, Găsim mină. eu mă... Hai că am găsit mină. Deci la minus 32 cu 63 cu 97, ține minte. Deci, stai așa, bag acum
Zi-mi mai, deci minus 32. Minus 32. Cu cât? 63, 96. 63, euro. 63 sau 62, da? 96. Perfect. Da, ca să rețin, da, oricum e 63, 62, tot cam la fel e. Despartă. N-am între torțe, bă. Stai că fac acum un furnal. Cât am filmat? Bă, tu îți dai seama că deja 20 de minute am filmat? Deci tu îți dai seama că doar 20 de minute. Trebuie să mai pun și TikTok-ul ăla la final, care mi l-ai trimis. Încerc să-l pun. Voi vedeți aici niște căul, că eu nu văd nimic. Deci cam cât de ăsta? Am 19, hai că, deci 8. Și cu turul 12, da, în jur de 30 îmi trebuie piatră. Cred că atâta. Mai pun, stai așa. Putem să facem și smoker. Ce? O testoasă aplicat la mine? Hai că da. Nu știu dacă te spun. Bine, cred că e timpul să pun muzica, că na. Bă, știi ceva? Cred că nu o să mai dau chiar, cred că vreau să ajung acasă la mine. Ia să vedem, mai fi pe aici altă mină. Da. Dar nu știu cum bine am văzut-o pe asta până acum, în fine. Hai mă, așa. Unde naibii e biserica, mă? Geo? Unde e biserica? Biserica unde e? A, gata, am găsit-o. Hai să facem un furnal. Ne trei lemn. Și bețe multe. Geo și puii lui de testoasă. Mișto? Și bă, mai ales târnăcopul, că de târnăcop chiar avem nevoie. Nu știu de ce mai am făcut și o lopată, dar în fine. Bă, hai să punem chesturile. Să punem... Hai să punem chesturile. Repede. Aha. Hai că le-am pus și eu perfect. Stai mă așa un pic. Nu, știi ce facem? Lasă chesturile că mai păstrăm noi inventar. Știi cum facem? Stai să pun eu lemnul ăsta tot iar. Deci, fii atent. Hai, punem chesturile sus, că e mai bine așa. Te le punem aici, e perfect. Cameră cu chesturi. Și aici. Așa. Bă, și ce vreau să pun? Pune și tu... Uite asta de aici, sau? Mernicule. Așa. În ce naibii ai pus? În primul chest? Fii atent, deci... O să-ți dau și ție, cred că o hartă. Și o busolă. Ca să o ai la tine. Fii atent ce vreau să pun. Vreau să pun asta, astea, asta. Târnăcopul ăsta, furnalul ăsta o să-l pun eu. Ce n-ai mănânci mă acolo? Uite ia busola asta și harta asta de aici de sus, Geo. Asta, funul ăsta o să-l pun aici. Ia și tu alea și pune acolo. Nu, să nu le pui. Să faci harta și să ții busola la tine. Că na, așa trebuie. Și cred că o să înceapă muzica de Mir. Geo, mă simt mai bine. Na. Cum te simți, Geo? O să ascult pe clip, o să mor de râs, să spun eu pe față. Așa. E bine.
Hai, Geo, că nu mai vine niciun demo la noi acum. Gata, ce să mai vină? Hai să pun și eu cartofii ăștia. Da. Foarte tare. Bă, mie, nu știu de tine, dar mie chiar îmi place muzica asta. Pe bune. De spun, mie chiar îmi place muzica asta. O să o ascult pe telefon, să spun mai departe. Eu am mâncare. Asta e să pun furnalul. Să-l pun undeva. Stai să stau pe asta. Josh, când facem, punem patul aici. Fuck off. Să-i spun și o piatră asta. Și... Adelin? Să pun aici, ce? Activează asta. Imediat. Ia asta. Iau pe asta. Uite-te la deșertul ăla, în formă de gheață. Da. Ce e cu el? Stai că nu înțeleg. Cum adică? Să mă uit la deșertul Nu vezi? Nu văd. La partea aia de deșert în formă de gheață. De gheață. Da, aia, e un lac așa. Lac mic. Vezi ceva la... Cu ceva gheață. Da, ce e cu el? Bă, cred că am văzut destul de bine. Era chiar o cruce. Păi Ceva asta cu ce lavă. vreau. Hai repede să vedem. Tai ăsta. Hai repede. Care naibii? Unde e? Deci, în partea... Unde naibii e? În spate? Aici e deșert, în spate, da. Da, în spate. Doamne, strigat am către tine, auzi-mă. Unde naibii, mă? Ia aminte la glasul rugăciunii Ești aici? mele, Da, uite-ne aici. Mă, ce faci? Am găsit dovleac. Păi mă, tu cred că l-ai pus. Tu l-ai pus. Mă, tu l-ai pus, să spun eu. Tu l-ai pus, că am văzut că aveai și dovleac acolo. Ia dovleacul ăsta de aici. Uite că e gol acum, nici nu se mai vede cruce evidențiată. Se vede decât o gaură mică și atât. Ba, tu vezi că nici măcar nu mă văd în harta, adică când merg. Eu, asta e cel mai înalt. Nici nu pot să văd, acolo e gheață. Bă, Geo? Ce zic eu? Opa, Dați că le... Așa, și mai era ceva aici în interior. Asta e cartographic table. Bă, Geo, cred că ajunge atâta. Asta e, și că e de cârtiță, lol. Îți dai seama? Geo? Hai în casă. What? Ce e aia? Ah, pe tun. Ok. Ce n-ai mai găsit? am mai găsit o... Uite mă, Fernu, vezi cum arată? Ai văzut Fernu cum arată? Zici că e... Hai înapoi la casă. Hai înapoi la casă. La biserică. Plantează și tu. Ba, hai să facem o ușă, mă, mâncați. Și că mi-e cam frică, sincer. Facem o ușă. Gata. Făcu ușă. Gata, sunt safe acum. Hashtag rezist. Multe case. Cam ar trebui să facem outro, sincer, acum că... n-am. Hai, arată ăla. Hai, să arăt, să ai așa să dau. Deci, eu zic că... nu știu cât
și o supraviețuire pe harta asta ciudată. Dar, na. Mergem afară sau? Aici, mai. Deci, da, cam atât și cu acest episod. Noi cred că o să mai continuăm pe harta asta. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa. Și o să vă arăt și TikTok-ul, nu uitați. O să vă arăt TikTok-ul la final, încerc să-l pun. Și na, pa, pa. Okay, guys, check out the seed. The world name, I just named it Herobrine, but the seed 4, 8, 15, 16, 23, 42, okay? That's the seed, and I'm going to create the world here. And let's see if... Okay, so this is where we spawn. No. There's already a cross. Okay, not if things are big... Wait a minute. Wait, no. The Herobrine spawner? No, this is fake. This has to be fake. This has to be fake. And this village looks abandoned. Okay, things are now really creepy. Like, what's going on? The village is abandoned. I've never found one of these in my whole entire history of playing Minecraft. Okay, maybe if I continue this way, there's some other things. I have no clue, but... No. No, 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 that's fake. There's no way. No, no, it's not real. Herobrine's not real. That can't be. He's getting closer. He's getting closer, guys. Let me crouch. No. What? Where'd he go? What just happened?